Salutare lume, eu sunt Dark Twister și azi bine v-am găsit, sunt în AFI Palace Cotroceni. Uitați, nebunii, patinoar, tot super. Și vreau să vă mai spun că am văzut Star Wars 7, a fost super. Vreau să îmi scrieți în comentarii despre cine v-a plăcut. Uitați acolo cascada, super! Cascada, oameni buni! Uitați, avem niște oameni, mulți oameni pe patinoar, super! Da, delfine! Avem și aici super, deci totul este super, oameni buni. Vreau să dați like dacă v-a plăcut acest episod, da? Bun, o să mai filmez și o să le postez. Uitați, este super frumos, pregătit de Crăciun, chiar dacă a trecut Crăciunul. Așa că, uitați, dacă se vede bine, acolo avem un pet shop, chiar acolo. Așa că este super. Eu acum ies de la film, nu mă mai duc la film pentru că am văzut înainte. Acum merg la un mec, la o distracție, ceva super. Aceste roznicuri nu am reușit să le facă. E super, deci totul e super. Din nou cascada. Poftim? Dar nu filmez lume care urcă pe stări. Vreau să văd aia, cascada.